Da? Da? Și fiți atenți, frate, ca să-mi iau colaie rece. Tu când latri, vezi că nu ai cum să latri peste rege. Da? Hai, gata, mă. Și fii atent, frate, că o dau acum nițel. Incorect. Da? Îți spun în les să ți-l facă țel. Numai pe calde, băi, noroc cu caldele astea. Nu vreți, mă, să-l puneți să ne dea nouă repetă, gen să ne dea nouă disuri? Să-l am acolo în ochiul meu. Fiecare ne luați de acolo încoace și ne faceți roast. Și așa se câștigă. Care ne face cel mai bun roast, Pentru că nu așa? ne-ați convins niciunul. Da. La repetul ăsta. Nu, rămâi acolo, de acolo. Am urechile mari, poți să mă strigi acum Rambo. Am văzut lănțicul ăla, dar l-am văzut acum în Jumbo. Aha. Și fii atent, frate, că o da acum sunt alb. Uite-te la mine, frate, ăsta micul îmbrăcat alb. Dar fii atent, frate, că o da acum pang. Dacă e el îmbrăcat în alb, el e negru. Yin și yang. Aha. Bă, roast, mă, nu calde. O dau un decibeli. Hai să trecem mai departe la mădătorii celii. Aha. Și fii atent. Puțin cu Adlib. Au fost calea la Zac și Cody când râde ea. Acum o dau în rime. Ăla a comentat, nici nu-i place de tine. Aha, fii atent, frate, că o dau, am timp berechet. Ești pictat pe față, zici că ești foaia din caiet. Aha. Și fii atent, frate, că o dau, e monociclu. Ăla e în roșu, coaie, nu ești nevastă mea pe ciclu.